Parfumul vremurilor de odinioară îl regăsim din plin în zona peninsulară a Constanței. Clădiri vechi, încărcate de istorie și povești, stau mărturie ale vremurilor de mult apuse. Mândre că au câștigat lupta cu timpul, aceste podoabe ale arhitecturii constanțene fac deliciul trecătorilor. Poți face o călătorie în timp printre amintiri. Îți poți imagina doamnele din înalta societate care se plimbau liniștite la brațul domnilor, admirând marea. Purtând cu ele mistere adunate într-un veac, aceste edificii sunt martori ale întâmplărilor și evenimentelor acelor vremuri. Câteva dintre ele au fost renovate și redate turiștilor, transformându-se în hoteluri elegante. În unele camere au dormit persoane de rang înalt, regi sau chiar principese. Vorbim despre două clădiri pline de farmec, Șerica și Carol. Din fericire, acestea, chiar dacă au un secol de existență, sunt funcționale, elegante și oferă celor care le calcă pragul nu numai confort, dar și o lecție de istorie. În spatele unei distinse fațade istorice, situată în inima turistică și comercială a Constanței și la doar 70 de metri de malul Mării Negre, această clădire veche de peste 116 ani a fost transformată în perioada 2004-2008 în agreabilul și distinsul concept Hotel Șerica. Suntem pe unul dintre holurile hotelului Șerica, o clădire plină de istorie, cu o poveste adevărată pe care abia așteptăm să o aflăm cu toții. O poveste care și în ziua de astăzi atrage foarte multe personalități și foarte multă lume bună aici. Lume care îi calcă pragul, care se simte bine și revine de fiecare dată. Managerul acestui hotel, cel care încă de la începuturi a fost alături, este domnul Ștefan Gogotă. Bună ziua! Bună ziua, bine ați venit la noi! Bine v-am găsit, abia așteptam să ajungem aici și să ne povestiți despre începuturile acestei clădiri istorice, care are 117 ani, îmi spuneați dumneavoastră. Ne bucurăm că ne-ați călcat pragul și că ceea ce facem noi aici și împletirea acestor tradiții cu istoria și cu actualul strânește interesul și înseamnă într-adevăr ceva atât pentru constanțeni cât și pentru ceilalți din alte părți. Hotel Șerica este alegerea perfectă atât a oamenilor de afaceri care călătoresc în Constanța, cât și a oamenilor de stat, a diplomaților, a artiștilor sau a profesioniștilor din mass media care adoră șederea în acest hotel, fie că e vorba de o călătorie de afaceri, o întâlnire de lucru în echipă sau o mini-vacanță de sfârșit de săptămână. Numele acestui hotel vine de la fosta proprietară, care este bunica, a fost bunica actualului proprietar. Ea se numea Pulcheria. Numele de Șerica este un nume mic, un nume de alint. Aici veți găsi senzația și parfumul vieții de odinioară, atmosfera și bunul gust al anilor 30, îmbinate cu o eleganță modernă, totul pe fondul unor dotări de excepție care întregesc și fac de neuitat momentele petrecute în acest hotel. Această clădire aparținea călugărilor români de la Muntele Athos, mănăstirea Podromul, care și acum este a călugărilor români. În acele vremuri, clădirea a funcționat tot ca hotel, Hanul Călugăru, Hotel Călugăru, încă de la construire și deschiderea ei, și fără a intra în prea multe detalii istorice, transporturile către Muntele Athos și către Grecia se făceau mai mult pe mare, exista o strânsă legătură între cei de aici și mănăstirea de acolo și astfel călugării
au folosit această clădire, acest han, acest hotel, atât pentru nevoile lor de tranzit și de până la activitatea de misionarism, cât și pentru cei care doreau să nopteze în cetatea Tomisului. Tradiția anilor 30 se împletește astfel în mod fericit cu viața boemă și atmosfera unică pe care Protipendada Bucureștiului o trăia la malul mării, loc plin de magie, romantism și bun gust alături de cei dragi. Este vorba despre o construcție ridicată în anul 1896 în afara orașului. Trebuie să ne imaginăm că la sfârșitul secolului trecut orașul nostru era încă un mic târg care se întindea în general în zona peninsulară și își punea problema în ce direcție se va dezvolta ulterior. În 1891, când se construiește prima școală românească din Constanța, Principele Ferdinand și Principesa Maria, o parte a actualului Muzeu de Artă care se află vis-a-vis de locul unde filmăm noi, acesta era în afara orașului și cetățenii sunt chiar indignați pentru că o școală importantă se construiește departe de locul unde stăteau ei. Ori majoritatea locuitorilor Constanței stăteau atunci în zona peninsulară și sigur că aveau de străbătut diverse case, pe atunci încă exista prejudecata extraordinară că trebuie să stai cât mai departe de mare sau că toate casele trebuie să aibă fațadele întoarse către interiorul orașului pentru că marea te spulberă. Sigur că era nu numai o constatare reală, dar era și descendența ovidiană a celebrului exil la care s-a făcut intensă referire. În anul 1896, când se construiește în stil neoclasic hotelul Călugăru, bulevardul Ferdinand nu exista și Constanța avea o stradă în plus. Se numea Cărămidarilor și era la malul mării, dincolo de strada Mircea cel Bătrân de astăzi. Este o stradă care s-a prăbușit ulterior în mare. S-a prăbușit pentru că zona în general a fost nesigură și una dintre marile probleme edilitare ale Constanței a fost consolidarea malului de est, care s-a realizat de-a lungul timpului. Dar până să apuce să se consolideze și această zonă, iată că această stradă a căzut fără a antrena accidente umane, pentru că pământul se crăpase și locuitorii făceau fel de fel de adrese disperate către primărie, care a răspuns adecvat, i-a mutat și le-a dat alte proprietăți. Trenurile elegante soseau la Constanța, iar străzile cochete cu clădiri superbe ale bătrânului Tomis, faleza romantică, cazinoul, restaurantele și cafenelele răsunau a canțonete ori muzică de vals. Toată această lume de vis se retrăgea seara târziu în hotelurile elegante și pline de confort din zona centrală, printre care și Hotel Călugărul. Tradiția pe care noi o păstrăm și astăzi și dorim să o ducem mai departe, spunea că acei călugări ofereau apă tuturor celor care îl călcau pragul, fie că înoptau aici, fie că erau simpli trecători și apa era un lucru necesar. La parterul clădirii unde funcționează restaurantul mediteranean Cafe, pe terasă există o fântână pe care am păstrat-o și după renovare, e acoperită acum. Acea fântână foarte adâncă, pe partea în stânca, oferea apa proaspătă și rece a celor trecători și celor care trăiau aici. Această clădire a fost construită în anul 1896 de către călugării ortodoxi și români de la Sfântul Munte Athos din Grecia, fiind folosită de către aceștia ca hotel și cunoscută în acea perioadă sub numele de Hotel Călugărul. Noi am considerat ca fiind o datorie strămoșească, o datorie de onoare, să continuăm tradiția de a oferi această apă tuturor celor care ne calcă pragul.
Nu avem actele de constituire a acestei clădiri, nu avem nici planurile ei, dar știm că ea aparținea Chinovului, prodromului de la Muntele Athos, prodromului românesc de la Muntele Athos. Deci era o zonă din care călugării aflați la Muntele Athos, călugării români aflați la Muntele Athos, își extrageau fondurile necesare evoluției și dezvoltării acestei zone de intensă religiozitate din zona grecească. Era o clădire înaltă pentru perioada în care se construiește. Stilul neoclasic în care se realizează era firesc să fie abordat atunci, pentru că multe clădiri din acea perioadă au fost ridicate în stil neoclasic și să ne amintim de faptul că Alexandru Orăscu, cel care este unul dintre promotorii stilului neoclasic în România, a fost una dintre marile personalități ale arhitecturii naționale, a proiectat Universitatea din București, de pildă, a proiectat la Constanța hotelul Carol I, care este actualmente Amiralitatea, și de asemenea catedrala Sfinții Apostoli Petru și Pavel, care este de asemenea în stil neoclasic cu elemente, desigur, de tradiție neobizantină. Ioan Adam, cel care scrie una dintre primele monografii ale Constanței, se numește Constanța Pitorească și prima sa ediție apare în anul 1908, a fost o carte de succes și s-a reeditat, scrie despre hanul Călugăru, aflat în vecinătatea Vămii. Trebuie știut că aici era și zona Vămii, după cum era și zona Oborului. Ele se așezau de obicei în afara orașului și trebuie să știm că orașul se termina aici, pentru că gara însăși se afla cam în zona în care este acum statuia Victoriei, deci aș spune că spre port, în zona colonadelor. Acolo era gara, deci dacă gara era acolo și gara de obicei se pune la marginea orașului, vă dați seama cam cum era orașul la vremea respectivă. Puțin timp mai târziu, la începutul secolului 20, Anton Doiciu, un important comerciant originar din Galați, având proprietăți în Galați, Iași, București, Sinaia și Constanța, cumpără această clădire. La moartea sa, în 1918, proprietatea este moștenită de fiica sa, Pulcheria Doiciu, zisă Șerica. După sfârșitul veacului al XIX, la începutul veacului 20, clădirea a fost cumpărată de un boier din Galați, pe nume Doiciu, un vestit om al locurilor, care a achiziționat această clădire pentru fiica lui, care numea Doiciu, Pulcheria Doiciu. În 1931 se căsătorește cu principele Dimitrie Grigore Sturza. Avem din anul 1931 un contract de căsătorie între Dimitrie Sturza din Iași și Pulcheria Donciu, în care se enumeră zestrea Pulcheriei obținută din succesiunea Anton Donciu. De la Pulcheria vine Șerica, actualul nume al hotelului, și iată că Pulcheria avea în București imobile pe calea Victoriei 3, la numărul 87, 89 și 91, mai avea o casă în calea Griviței, unul în bulevardul Mihail Ghica și cealaltă în bulevardul Cuzavodă. Avea case în Galați, evident, pe strada Domnească, parte dintre ele, avea două vile în Sinaia, pe strada Fotino, și avea în Constanța casele din strada Ice-Brătiană numărul 15, casa din strada Ioan Bănescu numărul 8, o casă foarte interesantă care mai există și astăzi și în care a locuit la un moment dat celebra romancieră Hortensia Papadat Bengescu, care a stat un număr de ani aici, fiind soția magistratului Nicolae Papadat, care a lucrat aici în Constanța și care, sigur, că s-a implicat în viața culturală a orașului nostru. Iată o casă cu o zestre culturală intensă. Hortensia Papadat Bengescu, de altfel, a scris pagini minunate despre Constanța, îi plăcea acest oraș și l-a evocat în repetate rânduri.
iar cealaltă casă, cea de-a treia din Constanța, este pe strada Ștefan cel Mare, numărul 2. Sigur că așa se numea în anul 1931 această stradă, așa cum s-a numit de altfel o lungă perioadă. Principesa Șerica Sturza rămâne stăpână asupra acestei proprietăți până în anul 1950, când aceasta este naționalizată de către comuniști. Mai este de spus faptul că ambii locuiau în Iași la vremea realizării acestui contract de căsătorie, pe aceeași stradă, strada Carol, dar la nume diferite, și poate că de aici a început iubirea lor, pentru că într-o fotografie de epocă am văzut-o pe Pulcheria Donciu, care acoperea prin trăsăturile minunate numele care îi se dăduse, se știe, Pulcheria înseamnă cea frumoasă. Iată așadar că a fost o foarte frumoasă poveste de dragoste care a stat și a girat intrarea acestui imobil în averea familiei Sturza, pe care de altfel familia a revendicat-o și a obținut-o din nou prin moștenitori. Vorbind despre lumea boemă a anilor 30, care în peninsula Constanței, în zona istorică și foarte frumoasă, cu podoabe arhitecturale de neegalat, în jurul celebrului casino, unde se trăia o viață plină de frumusețe și de aristocrație în acele foarte frumoase vremuri interbelice. Boema bucureșteană călătorea la Constanța, petreceau acele frumoase momente alături de cei dragi, atât la casino cât și la malul mării. Străzile cochete ale vechiului Tomis răsunau de canțonete și localuri selecte cu serii de vals și muzică bună. Oamenii petreceau acest timp frumos la malul mării, iar seara târziu se retrăgeau în hotelurile cochete și elegante din Constanța, printre care și hotelul Șerica. În frumoșii ani 30, când Șerica petrecea o parte din timp și la malul mării, își invita prieteni de la București, oameni din lumea boemă, aristocratică, oameni care petreceau acest timp la Constanța, tocmai pentru a se bucura împreună de aceste servicii și de a trăi niște momente minunate la oaltă. Și am să fac aici o foarte scurtă paranteză, așa cum cunoaștem cu toții tradiția românească în această clasă și cum erau boierii de țară și conacele și toată lumea burgheziei, se întâlneau cu toții în acele locuri ale ospitalității și invitau toți prietenii, așa s-a scris muzica, așa s-au scris literatura, întâlnindu-se, făcând împreună niște serate minunate, se scriau poezii, se recitau poezii, se cred că se semnau și contracte importante sau se făceau afaceri importante pentru vremea aceea. Da. După mai bine de 50 de ani, în anul 2003, familia Sturza reintră în posesia acestei proprietăți. Vor urma mai bine de 4 ani de lucrări de consolidare și restructurare a imobilului, pentru ca în anul 2008 clădirea să poată fi redeschisă publicului. Pe vremea aceea se numea tot Șerica, hotelul? Șerica se numea Casa Șericăi. Era casa unde ea oferea ospitalitate. Nu era un brand hotelier după Hotel Călugăru, era Casa Șericăi, unde era prințesa Șerica Sturza. Era o casă de oaspeți, o casă unde primea cu drag pe acești oaspeți minunați. Desigur, lucrurile nu au ținut foarte mult, pentru că în anii 40
Casa a fost naționalizată și până în 2003 a fost în paragină aproape, aici unde stăm noi acum. De altfel, soartă pe care au avut-o multe clădiri importante. Și acum sunt la fel și în București și în Constanța. În 2003, că ați pomenit de momentul de refacere a gloriei și a tradițiilor, în 2003 nepotul șericăi, principele Șerban Dimitrie Sturza, continuatorul și păstrătorul tradiției familiei Sturza, domnitorului Sturza din Moldova, familia al cărei reprezentant sunteți dumneavoastră. Cu onoare și cu plăcere îmi face bucurie să reprezint aceste valori și această familie și, cum vă spuneam, din 2003 până în 2008 a urmat o lungă perioadă de reconstruire, consolidare și amenajare a ceea ce este clădirea Șerica astăzi. În urma acestor modernizări a rezultat un număr de 18 apartamente și camere de închiriat, cu suprafețe de până la 44 de metri pătrați. Încercăm să păstrăm clădirea și să o ducem mai departe așa cum a fost și cum este astăzi. Încercăm să îmbunătățim în fiecare zi serviciile și tot ceea ce poate fi bun și frumos de oferit celor care ne calcă pragul și nu dorim să transformăm aceasta în niciun caz în ceva comercial sau derizoriu. Ambianța și atmosfera hotelului sunt unice, mai ales că aici serviciile sunt oferite cu plăcere, dăruire și competență. La Hotel Șerica veți descoperi un număr mare de servicii de 4 stele incluse în tarifele de cazare. Noi ne bucurăm de oaspeți de seamă, fie că sunt artiști, fie că sunt oameni de stat, fie diplomați, că sunt ambasadori, reprezentanți unor mari diplomatici, unor mari națiuni care vin nu numai în scop de recreere în acest oraș, vin să ajute și să pună umărul la dezvoltarea acestor locuri, pentru că se încheie foarte multe parteneriate economice. Serviciile oferite sunt personalizate, adaptate nevoilor oaspeților hotelului. Cu toții găsesc aici liniștea și confortul care îi fac să se simtă cu adevărat oaspeți și nu clienți ai unui hotel. Astfel, împreună cu alte servicii și cu alte lucruri frumoase pe care încercăm să le oferim, să aibă informații despre oraș, să existe cât mai multe lucruri despre locurile pe care ar putea să le viziteze. obiective interesante de la noi. Alături de confortul pe care dânsii îl pot găsi în camerele noastre, să spună întotdeauna după ce au plecat din România: vreau să revin la Constanța.